Canalizarea localității Urișor va fi finalizată anul acesta, conform spuselor primarului comunei Cășeiu. Un proiect început acum 3 ani a ajuns în faza cea mai grea, pe tronsonul drumului național. Totuși, administrația locală se arată optimistă. Canalizarea de la Urișor este lucrare care în continuare se lucrează, este al 3-lea an în care se lucrează la această investiție foarte importantă pentru Urișor. Momentan lucrăm în zona drumului național. Noi ne-am propus ca anul acesta să finalizăm această lucrare, având în vedere că și autorizația de construcție va expira în luna octombrie. Noi sperăm până în iarnă să finalizăm lucrările. Este executată în proporție de 70%, dar a rămas ceea ce este mai greu, porțiunea drumului național, care este foarte, foarte greu de executat.